Raphael Bruchet, reprezentantul ambasadei Franței la București și atașatul pe cooperare educativă în cadrul Institutului francez din Iași, s-a aflat ieri într-o vizită de lucru în Bacău. Prima oprire a fost la Colegiul Național Vasile Alexandri, unde s-a întâlnit cu profesorii de limbă franceză, dar și cu elevii, pentru că apoi să viziteze și Universitatea Vasile Alexandri. Astăzi avem un oaspete de onoare la Colegiul Național Vasile Alexandri. Este vorba de domnul Raphael Bruchet. Este o persoană foarte agreabilă și foarte interesată să ne ajute. Este atașatul cu cooperare educativă la Ambasada Franței și este responsabil pentru zona Moldovei. Domnul Rafael a venit cu propuneri concrete de parteneriat. Aflat pentru prima oară în Bacău, Raphael Bruchet se va implica în educație, dar și în viața culturală din orașul nostru și va propune organizarea unor activități comune în care să implice, pe de o parte, elevi, profesori și studenți, iar pe de altă parte, întreaga comunitate locală. Sunt foarte bucuros d'être venu à Iași. Că am venit la Iași. La Bacău. La Bacău. Și sunt responsabil cooperare educativă pentru zona Moldovei. Pentru ambasada din Franța. Ambasada Franței. Și Institutul francez din România. Alors, je crois qu'après je vais être obligé de passer au français. Je suis d'abord ici parce que j'ai reçu une belle invitation de Madame le professeur Angela Stelpu et de ses élèves. Donc c'est que j'ai d'ailleurs eu l'occasion de rencontrer plusieurs fois à l'Institut français à Iași, qui est venu avec ses élèves, qui fait beaucoup d'activités. J'en profite pour la féliciter parce que c'est vraiment extraordinaire d'avoir des professeurs de cette envergure. Alors j'ai bien évidemment, en plus de cette invitation, élargi ma mission. Donc j'ai une journée très chargée qui m'attend à Bacău. Puisque je suis d'abord ici, au lycée Vasile Alexandri, j'irai ensuite à l'université Vasile Alexandri. Et cet après-midi, je reviens aussi ici pour rencontrer cette fois-ci les professeurs de français de la ville. D'accord, et je remercie d'ailleurs à cette occasion Madame l'inspectrice de français. Et puis ensuite, pour finir cette journée bien remplie, nous aurons un rendez-vous à la mairie avec Monsieur le maire. Voilà, pour finir en beauté, oui. Ca să închem la fel de frumos ziua, avem întâlnire cu domnul primar la ora 16. Practic, oaspetele francez, care este la primul său mandat în România, intenționează să dezvolte în Bacău o adevărată secție de francofonie, să introducă învățământul precoce de limbă franceză la grupe de vârstă 4-6 ani, să organizeze învățământul bilingv și chiar plurilingv, să susțină departamentul de limbă franceză universitar pentru formarea continuă a profesorilor, să introducă învățământul digital pe studiul limbii franceze și să înceapă o serie de parteneriate comune. Iar dacă în educație dorește consolidarea limbii franceze și susținerea de activități comune francofone, în domeniul culturii vrea să colaboreze prin expoziții itinerante, schimburi de experiență, spectacole cu trupe de teatru, festivaluri de film francofon, vizite la centrele de cultură franceză, organizarea de ateliere de lucru. Toate aceste intenții au fost prezentate la finalul zilei și reprezentanților primăriei Bacău. Belle journée qui nous attend. Alors bien évidemment, tout ça c'est pour essayer de mettre en œuvre des projets, d'abord de rencontrer nos partenaires régionaux. Mai întâi vreau să îmi întâlnesc partenerii din regiune și apoi să începem să demarăm niște proiecte împreună. Et bien évidemment, essayer de développer ici à Bacău, en collaboration avec l'Institut français de Iași, des partenariats, des nouveaux partenariats multilatéraux. Să închegăm noi parteneriate multilaterale cu această zonă. Alors, peut-être que vous êtes intéressé d'en savoir un peu plus sur nos priorités et nos stratégies en matière de coopération éducative, puisque c'est mon domaine.
des premières priorités, c'est l'enseignement précoce du français. Donc pour les enfants, voilà, pour les enfants entre 4 et 6 ans, souvent. Institutul francez are în prezent 4 filiale în toată țara, Iași, Cluj, Timișoara și București. Pe partea de cooperare educativă mai există și 4 alianțe franceze, centre culturale și francofone și instituții afiliate. Rafael Brușe a mai lucrat în acest domeniu pe un mandat de 3 ani și în Spania și și-a dorit să-și continue cariera în România pentru că am citit foarte mult că este un adevărat teritoriu al francofoniei și francofiliei, iar cele 8 luni petrecute deja aici mi-au confirmat acest lucru, după cum a declarat.